copii, bine m-am regăsit pe canalul lui Denis Boss, cum i-a pus el numele. Bun, eu vreau să încerc și eu odată pe canalul lui Denis. Denis e alături de mine. Vreau să încerc a doilea videoclip și vreau să-l fac eu, pentru că, da, am ales aici un joc cu emoji. Vreau să văd cum este, pentru că abia l-am instalat și nu știu cum este, nu știu cum să mă joc pe el. Nu, eu l-am instalat. Da, și Denis trebuie să mă învețe și pe mine cum să mă joc pe el, că nu știu. L-am lăsat în telefon. A, uite-ți aici ceva. Dacă nu atingi chestia aia albă. Bun, deci trebuie să nu ating chestia aia albă. Oh, stați puțin, că nu trebuie să ating chestia aia albă. Dacă atingi chestia albă, strică tot pe emoji. Bun, deci cred că am făcut ceva, o treabă extraordinară, pentru că nu am atins chestia aia albă. Acum a dispărut și nu mai apare deloc. Uite, ziceți că nu e nimic aici, da? Bun, gata, am pus asta. Nu e nimic aici. Haide, vreau să văd ce a ieșit. Ia. Pinguinul. Ce drăguț e! Deci îmi place enorm. Stați puțin că mi-a dat aici o publicitate. Bun, deci, așa. Haideți să mai fac unul pentru că îmi place. Ce-am făcut? Nu știu. M-am atins de niște lucruri. Da, nu contează. Cred că... A, nu, am făcut niște cristale. Da. Super, wow! Eu mai am. Cât de frumos, trebuie să pui miere. Îmi place foarte mult. Și avem puțin până la cadou. Da, trebuie să ne dea aici un premiu, dar vreau să mă... acum, de data aceasta, este cu dobile și este puțin mai greu. Da. Pentru că astea se plimbă absolut peste... Oh, m-am lovit! Nu vine scurt. Nu, îți rupe puțin din imagine, vezi? Da, am văzut. Nu se rupe toată imaginea, nici eu nu mai știu jocul, dar... Cred că m-am... A, nu. Trebuie să pun asta. Sigur mi iese o inimioară albă. Da. O să mai fac două dintre astea și după o să închid acest video, pentru că trebuie să mă bag la culcare. Efectiv este ceasul 11 și 5 minute și da, trebuie să mă bag la culcare. Nu știu, îmi arăt aici o reclamă foarte comică. Bun, deci, gata, cred. Dar nu mi-a arătat ce a fost ăla. Efectiv, mi-a arătat ce a fost acea inimioară. Oh, ce rău a fost cu mine. Asta va fi un emoji cu inimioare la ochi. Oh! Te-ai lovit și strică emoji. Gata. Uitați-vă, abia aștept să văd cum este. Da, apasă. Wow! Știam că asta o să fie, pentru că am văzut acele inimioare și da. O să las și pe Denis să facă una, că văd că este încântat aici lângă mine. Da. O să pun iar pauză pentru că durează. Bun, o să las pe Denis să facă aceasta. Da. O să stau aici lângă el, pentru că doar pe asta o mai avem de făcut. Facem o guriță. Mă cu alb. Wow, super. Galben peste tot și acum... Știu cum o să fie. Wow, super drăguț. Nu m-am gândit că o să fie așa, dar super drăguț. Văd că ne-ai dat aici ceva, nu știu ce o să fie asta. Trebuie ca să luăm... Bun, deci mi-a dat niște cheișoare și iar reclama aceasta cu pisică. Gata, copii, acest video s-a încheiat. Dacă v-a plăcut și vouă acest videoclip, să facem un videoclip frumos tare. Da, el va posta zi de zi, așa că nu uitați să dați acolo un like, un subscribe și să ne scrieți în comentarii ce joc mai vreți să instalăm și să ne lăsați un link în descriere. Pa! Pa, pa! Nu trebuia ca să punem un link când descrie. Lasă-mă așa. Stai că nu s-a